Bună tuturor! În videoclipul de astăzi vom vorbi despre câteva semne comune de boală față de care trebuie să fim atenți atunci când vrem să aducem noi peștișori în acvariile noastre. Cât discutăm la început, aveți filmări cu acvariile mele. Vă amintesc doar că vorbim la modul general și că identificarea bolilor, mai ales în stadiile de început, se face și prin specificarea condițiilor de trai, de transport, de aclimatizare, ce alți colegi mai sunt în acvarii și vârsta peștilor. Deci cauzele sunt multiple și, în general, cauza principală o poate reprezenta o problemă în valorile apei, decoruri ascuțite sau colegi nepotriviți. Însă țintit vorbim despre atenția pe care trebuie să o avem atunci când vrem să luăm peștișori noi, mai ales din pet shop. Nu vom aborda tratamentul pentru aceste boli, deoarece, deși există tratamente generale, cel mai bine în cazul în care suspectați un peștișor că ar fi bolnav și pe care l-ați luat recent fără să vă dați seama că este bolnav, este să întrebați mai departe, mai ales pe grupul nostru Acvaristică pentru începători, unde veți primi opinii diverse și soluții strict pentru problema respectivă. Este foarte important ca în cazul în care observați un pește bolnav sau mort în acvariul din pet shop, să evitați să luați vietăți din acel acvariu, deoarece de cele mai multe ori este posibil ca și alți colegi de acolo să fie bolnavi, chiar dacă încă nu prezintă semne. Pozele pe care le veți vedea în videoclip sunt numerotate și pentru fiecare veți avea în descrierea videoclipului linkul către site-ul de unde au fost preluate. Majoritatea au și informații suplimentare despre aceste boli, deci sunt o sursă bună de informare pentru cine dorește să citească în plus. Finrod sau putrezirea notătoarelor. În general începe la cozile peștilor, care în prima fază devin un pic de tot mai închise la culoare, către negru sau uneori și vișiniu, doar pe margini. Normal, poate să înceapă la orice notătoare, deci este bine să le observați pe toate. În foarte scurt timp, acestea încep să arate puțin inegale, ciupite, nu foarte vizibili, iar curând încep să se franjureze, după cum vedeți în poze. Este foarte important să știți cum trebuie să arate un pește sănătos din specia pe care doriți să o luați, tocmai pentru a vă da seama în cazul în care suferă de această boală. Grisa epistilis. Există diferențe între cele două, însă este clar că un peștișor care are chiar și doar 1, 2 sau câteva puncte albe vizibile pe corp sau în notătoare este bolnav. La început, peștii pot să stea cu notătoarele mai adunate, să se frece haotic și dinsenind de obiecte sau să fie apatici. Apoi apar punctele, sunt în general mai vizibile la peștii care înoată în partea de mijloc sau de suprafața acvariului, însă rare ori sanitarii pot să aibă și ei. De cele mai multe ori, aceștia nu prezintă semne și se îmbolnăvesc mai greu de aceste boli, dar le pot transmite, deci dacă stau împreună cu celelalte tipuri de pești, la fel trebuie tratați împreună cu ei și este de evitat să luați din același acvariu. Diferența este că la epistilis punctele albe sunt mai neuniforme pe corpul peștelui și apar inclusiv pe ochi, spre deosebire de griși. Velvet sau boala de catifea. Un pic mai greu de observat, dar nu imposibil. Peștii sunt inițial apatici, după care le apar multe punctulețe verzi și extrem de mici pe corp, în așa fel încât sunt observabile doar de aproape în forma lor. De la distanță însă, peștele arată ca și când ar avea o catifea pe el, de unde provine și numele. Se localizează în special pe suprafața corpului. Paraziții intestinali. Cele mai comune semne pentru această boală sunt burta subtă și excrementele albicioase, lungi și inegale. Trebuie totuși observat, deoarece este posibil, dacă peștele doar are burta subtă, să fie flămând de mai multă vreme, poate nu a fost hrănit corespunzător. Iar dacă are burta plină și excrementele albicioase lungi, poate că a mâncat prea mult. Dar de obicei, acestea două împreună, plus letargie, refuzul mâncării, înotătoarele adunate și chiar și frecarea de obiecte, sticlă sau plante, sunt semne destul de clare că peștele ar putea avea paraziți intestinali. Paraziții Camalanus.
foarte ușor de observat, arată ca niște ațe roșii sau mai transparente, atașate de burta peștelui, uneori greu de văzut, deci este nevoie de multă atenție. Peștii adesea își țin și înotătoarele adunate sau sunt apatici. Popeye. Se observă când peștele are unul sau ambii ochi mult mai umflați decât în mod normal, ieșiți din orbite, foarte posibil să se întâmple în momentul în care peștele respectiv s-a rănit în ceva anume, poate un decor mai tare, o piatră mai ascuțită sau dacă a fost atacat de alți pești. Dropsy ori hidropizie. Se adună mult lichid în cavitatea abdominală a peștelui și poate fi o repercursiune chiar și a altor boli de care suferea deja peștișorul. Cele mai comune și vizibile semne sunt zburlirile asorzilor în mare parte sau pe toată suprafața corpului și umflarea excesivă a abdomenului peștelui, semne care pot să se manifeste uneori împreună, sau separat. Columnaris și separat infecțiile fungice. Sunt asemănătoare vizibil, însă columnaris este cu mult mai greu de tratat, uneori imposibil, și să trebuiască chiar restart la acvariu. Se aseamănă cele două prin faptul că se prezintă ca niște pete albe, cu mențiunea că infecțiile fungice arată mai mult ca un puf sau vată, spre deosebire de columnaris care poate să se manifeste și cu răni uneori. Înainte de aceste simptome, peștii se pot freca în exces de plante sau suprafețe din acvariu. Problemele cu vezica înotătoare. Foarte ușor de observat, mai ales la peștii care înoată de obicei în partea de mijloc sau de suprafața acvariului. Aceștia, în loc să-și mențină poziția dreaptă în timp ce înoată, parcă își pierd echilibrul ca și când înoată într-o parte sau, în cazuri mai serioase și mai avansate, pot înota în cercuri, ca și când s-ar da peste cap, ori prin rotație sau într-o parte, uneori chiar și cu burta în sus. Uneori, peștii pot să aibă înotătoarele mai adunate sau chiar lipite de corp din multe cauze, care pot să fie grișul, paraziții sau infecțiile, ori să fie foarte stresați. La fel, poate să existe prea mult amoniac sau nitriți în exces în apă care să intoxifice. La unii pești se poate observa un ochi sau ambii ochi de o culoare opacă, așa ca niște mărgele de culoare mată, dar nu lucioasă, ceea ce este semn de obicei asociat cu orbirea, care nu este o boală. Totuși, peștișorii orbi au nevoie de condiții mai speciale și diferite de trai față de ceilalți. Faptul că nu văd în jurul lor îi face să înoate mai lent și mai precaut, iar amenajarea acvariului trebuie să fie cu spații cât mai deschise, fără obiecte în care să se poată răni. Branchile foarte roșii, la fel, nu sunt chiar normale, însă nu neapărat semn de boală, ci foarte probabil o intoxicare cu amoniac sau nitriți în exces în apă, iar peștii de obicei își revin în apă curată după schimb. Acest lucru însă le slăbește sistemul imunitar și le poate scurta viața. Culorile corporale foarte șterse, fade față de cum arată în general specia respectivă de pești, este de obicei semn de boală atât timp cât mai există și alte simptome, precum refuzul mâncării, apatia, înot haotic și altele. Aparent, neonul din poză are culorile șterse, dar am aflat din postarea de unde am preluat poza că și-a revenit, fiind vorba doar despre faptul că a avut culoarea mai ștearsă pe timpul nopții. O altă cauză poate să fie și intensitatea luminii, condițiile de transport sau aclimatizarea, deci puteți cere aceste detalii de la magazin. Asta ca să vă spună angajații când și cum au ajuns peștii la ei. Nu în ultimul rând, cele mai comune semne care pot indica apariția pentru o mulțime de boli sunt refuzul mâncării în mod repetat și letargia. Clar că peștii uneori mai și refuză diverse feluri de mâncare, poate sunt mai pretențioși sau poate nu simt nevoia în ziua respectivă, dar acest lucru se transformă într-o problemă când se repetă 2 sau chiar mai multe zile la rând. La fel, peștii care de obicei înoată în partea de mijloc sau de sus a acvariului
Nu este normal să-și petreacă timpul stând pe substrat sau izolați într-un colț singur, mai ales dacă sunt pești de banc. Posibil femelele gestante să mai facă astfel sau peștii care sunt bătuți și hărțuiți de alți pești din acvariu, deci uneori poate fi o problemă de compatibilitate între specii care nu se agrează, conflicte sau probleme între masculi, când sunt mai mulți. Ca și concluzie, cel mai bine este să vă uitați cum trebuie să arate un pește sănătos din specia pe care doriți să o luați, apoi să comparați cu cei din locul de unde ați fost. Cu părere de rău față de peștișorii care nu par prea sănătoși, sunt de părere că începătorii în acvaristică nu ar trebui să își asume riscul de a-i lua în speranța că îi pot salva. Cazurile de genul există, însă este greu, iar cele de reușită sunt destul de puține. Asigurați-vă că acvariul vostru este ciclat înainte de a lua primii pești, iar apoi fiți atenți la semnele de boală specificate mai sus. Faceți periodic teste de apă, mai ales la început, înainte să luați peștii, ca să vedeți dacă parametrii apei sunt optimi. Mult succes tuturor și ape limpezi! Vă invit să vizionați și celelalte videoclipuri ale mele în speranța că vă vor ajuta.